Suntem astăzi la lansarea celui de-al 8-lea an de program Youth Bank, la lansarea celui de-a 8-a finanțări pe care Fundația Comunitară Alba o acordă liceenilor din Alba Iulia prin programul Youth Bank. Este un eveniment extraordinar pentru noi, pentru că, sincer, n-am crezut la început că o să ajungem aici. Avem deja 59 de proiecte implementate în comunitate, sunt proiecte pe o paletă foarte largă, de la, știu, promovarea ofertei educaționale a universității 1 decembrie sau unor licee, până la proiecte de orientare în carieră, proiecte de dezvoltare de abilități, de găsire de stagii practice pentru tineri, de dezvoltare a filantropiei și așa mai departe. Ar fi prea multe ca să vi le enumăr. Ce să vă spun, tinerii noștri merită toate acestea și vă pot asigura că alături de partenerii noștri vom continua să căutăm resurse în comunitate, astfel încât și pe viitor acest program care oferă sprijin și resurse tinerilor din Alba Iulia să continue. Câți bani s-au strâns anul acesta pentru programul Youth Bank și unde vor merge? Am strâns 20.000 de lei și vom finanța proiecte făcute de tinerii liceeni. Iar în urma cercetării locale am descoperit că principalele domenii în care liceenii cred că trebuie o schimbare în Alba Iulia sunt dezvoltare personală, locuri de muncă, educație, sănătate și cultură.